Bine ați venit, dragilor din Zodia Vărsător, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru perioada 18-24 mai, așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar Soarele, ci și Luna, Venus sau poate Ascendentul în Zodia Vărsător, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată vă readuc aminte, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Desigur, înainte de a începe lectura, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți deja aici, care mă susțineți prin fiecare comentariu, fiecare gest de apreciere și fiecare gând bun care vine din partea voastră, așa că mii de mulțumiri tuturor. Dar dacă sunteți pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau poate pur și simplu v-a plăcut, nu uitați, dragilor, să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta voi nu veți pierde niciuna din lecturile mele. Desigur, puteți susține acest canal printr-un simplu like sau hype. Acest hype este ca un super like, un nou instrument pe care YouTube îl oferă urmăritorilor în așa fel încât voi, pentru a vă putea arăta sprijinul sau aprecierea față de acest conținut pe care eu îl public aici pe YouTube, pe canalul Tarot Flor de Loto, să puteți să vă folosiți de aceste instrumente. Și acum, haideți să vedem ce energie aveți, dragilor, pentru această săptămână. O energie de apă. Haideți să vedem acum și ce anume pune în mișcare această energie de apă. Opa. Neptun. Haideți să vedem acum cum arată această energie, sub ce formă vine ea. Pentru dragii mei din Vărsător, perioada 18-24 mai. Cum arată această energie? Ei, și arată o energie feminină, tot de apă, în speță de zodia Rac. E ca și cum voi ați împrumuta, să spunem, energia feminină a Racului, cu atât mai mult cu cât poate unii dintre voi chiar aveți un ascendent în Rac. Dragilor, pentru voi săptămâna aceasta este o săptămână de sensibilitate, intuiție, trăiri emoționale foarte intense, percepția vis-a-vis de anumite situații, de anumite persoane, de anumite lucruri este una chiar foarte bună și intuiția este la capacitate maximă. Această, cu Neptun, aș spune că lucrurile sunt puse în mișcare foarte mult prin imaginație, intuiție, se dizolvă anumite granițe, să spunem așa, dintre ceea ce este real și ceea ce este subtil. Da? Puteți avea vise care să vă schimbe percepția vis-a-vis de anumite situații. Trebuie să aveți un pic de grijă. De ce? Pentru că Neptun este înșelător. Neptun te poate ajuta, îți poate aduce foarte multă intuiție, foarte multă imaginație, dar în același timp, dacă nu se păstrează o limită, îți poate aduce și foarte multă confuzie, care să-ți schimbe un pic modul de înțelegere vis-a-vis de anumite situații, evenimente. Energia feminină a Racului pentru voi, dragilor, se manifestă printr-o sensibilitate mult mai mare la nivel emoțional. Veți fi mult mai, veți avea o imaginație mult mai mare, mai ales când e vorba de ceea ce vă interesează pe voi și de asemenea vine cu această energie ușor instabilă atunci când aveți tendința de a idealiza
ori anumite persoane, ori anumite relații, ori anumite situații. Adică să zici, hai lasă că știu eu că o să fie bine sau eu îmi doresc să fie așa și așa o să fie cum îmi doresc eu. De aici trebuie să aveți un picuț de grijă. Pentru că, cum am mai spus, aveți numai energie de apă, voi fiind o energie de aer. Pe de altă parte, e posibil ca în unele situații să rămâneți pasivi, să nu acționați și să vă lăsați influențați de alte persoane, mai ales atunci când poate aveți de luat anumite decizii. Există varianta asta în care, tocmai pentru că sunteți foarte sensibilicoși, să vă lăsați influențați de alte energii, de alte persoane. Haideți să vedem ce ne spune tarotul, ce vine pentru dragii mei din Vărsător în perioada 18-24 mai, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Bun. Să știți că mi-au ieșit 3 de 6. 3 de 6 este tot o energie. 6-le este tot un număr cu energie feminină. Cu atât mai mult și se pare că pe voi vă va afecta foarte mult pe muncă, relație și la cei singurei. În general, 6 reprezintă arhetipul celui care îngrijește, celui care protejează și cumva e posibil în această săptămână să, dat fiind că avem și energia feminină a racului, care este o energie foarte maternă, da, care ține foarte mult de familie, de cei dragi, de casă, de cămin și probabil că și la voi se va simți această energie. Haideți să și clarificăm. Clarificăm, te rog, 6 de spade pentru dragii mei din Vărsător, perioada 18-24 mai. Clarificăm pajul de spade. Clarificăm 6 de monede. Clarificăm 6 de cupe. Clarificăm surpriza săptămânii. Bun. Haideți să vedem. Pe parte de muncă să știți că lucrurile încep să se îmbunătățească. De unde provine acest 6 de spade? Păi provine dintr-o perioadă în care, nu știu, ori ați pierdut jobul, ori nu ați fost plătiți cum trebuie, ori ați fost voi dezamăgiți foarte tare de anumite colaborări care nu au mers cum trebuia sau cum te așteptai tu să meargă, sau de la parteneri de afaceri, colaboratori, asociați care nu își respectă înțelegerile sau poate angajatorul vostru nu a respectat o anumită înțelegere și a fost o perioadă care într-adevăr ți-a adus foarte mult stres, dar în același timp te-a împins, ca să spunem așa, să privești exact ce poți salva sau pur și simplu să înveți din această situație. Și atunci a apărut acest 6 de spade care mi-arată o perioadă de tranziție către mai bine. Putem vorbi de o călătorie în interes de muncă sau o călătorie tocmai pentru poate a rezolva ceva legat de muncă. Dar ce este bine că
indică un progres, o depășire a obstacolelor vis-a-vis de această perioadă destul de dificilă care se pare că se cam încheie. Pe partea bănuților, dragilor, voi încerca ori să vă protejați o anumită proprietate, ceva de valoare, ceva care în bani are o anumită valoare importantă și pe partea banilor văd foarte multă curiozitate și sete de informație. Voi veți aborda într-un mod foarte activ și curios, este adevărat, cam ce modalități ar exista ca voi să câștigați o anumită sumă de bani. De ce? Pentru că probabil că a existat cu ceva timp în urmă, a existat oarecum o situație în care ați fost nevoiți efectiv să faceți foarte multe sacrificii pentru a obține niște bani, pentru a păstra niște bani, pentru a nu pierde niște bani. Și atunci știți cum e, când depui, pierzi și timp și energie și mai ales bănuți, deja parcă știi cam cu ce te confrunți. Așa că în această săptămână abordarea voastră vis-a-vis de bani este în primul și în primul rând, sunteți mai curioși să vedeți de unde mai puteți obține și în ce fel puteți obține sau unde trebuie să investiți. Dar ce se vede foarte clar cu acest paj de spade este că aveți foarte mult entuziasm, foarte multă inițiativă și chiar putem vorbi de un început. Un început, chiar dacă timid, dar este un început nu știu, vă vine vouă o idee care implică posibil și un risc. Totuși bine ar fi să fiți un pic mai precauți și să nu faceți alegeri pripite, să le gândiți. De ce? Pentru că automat ele pot, ceea ce voi ați apărat cu îndârjire se poate și pierde. Mergem mai departe, pe partea relației, un 6 de monede și steaua. Aici sunteți voi, dragilor. Să știți că pe partea asta relațională aș putea spune că există o speranță, voi aveți o credință în karmă, în ideea asta că ce semeni aia culegi. Și la voi se aplică foarte mult pe partea asta a relației, a cuplului. De ce? Poate că relația voastră cu ceva timp în urmă a trecut printr-o perioadă de vindecare, după poate multe conflicte sau după anumite dificultăți. Cumva parcă atât voi cât și partenerul vostru, partenera voastră, cumva reîncepeți așa ușor, ușor să aveți încredere unul în celălalt și chiar să vă faceți poate și planul de viitor. Iar acest 6 de monede îmi spune că relația într-adevăr devine mult mai armonioasă, există sprijin reciproc, există gesturi de apreciere și sunteți mai atenți unul față de celălalt. Iar asta nu poate să facă decât să aducă momente frumoase, adică să vedeți reversul medaliei, să vedeți că există și bine, nu doar conflicte în cuplu. Pentru cei care sunteți singurei, voi, dragilor, vine o pasiune mai veche de-a voastră care o să vă cam dea peste cap lumea, să spunem așa. Există o prezență din trecutul vostru de care voi ați fost atrași mai mult fizic, da? Chimic, pasional. Cel puțin asta mi-arată mie cărțile. Această reapariție, această persoană
poate că mare lucru dacă nu veți, nu veți avea o întâlnire cu această persoană, dar în voi va trezi o nostalgie a trecutului. Pentru că voi e posibil să vedeți această situație ca pe o șansă de reconectare cu această persoană din trecut. Sau această întâlnire care pur și simplu îți trezește anumite emoții nostalgice, că sunt foști parteneri, că sunt prieteni vechi. Aduc, cum să spun eu, o răscolire așa emoțională în viața voastră. Și asta se vede cu toată această energie de apă. Ei, care este surpriza voastră? Justiția, zodia balanță. Dragilor, există șansa la voi ca o pierdere, un furt, o păcăleală, o dezamăgire, o proastă alegere, o proastă afacere sau decizie să primească un răspuns, mai ales dacă este ceva legat de un proces, ceva legal. Tind să cred că e vorba de o alegere nu tocmai inspirată, un conflict pe care poate l-ați avut cu cineva și poate chiar târziu v-ați dat seama că de fapt aveți mai mult de pierdut decât de câștigat aici. Pentru că să știți că în conflictul ăsta 5 de spade vorbește foarte mult de ideea asta că doi se ceartă și de fapt nu câștigă niciunul, poate câștigă un al treilea, ceva de genul ăsta. Dar acest as de cupe îmi vorbește de posibil un răspuns care să te mulțumească. Poate să fie un răspuns legal, o înștiințare sau pur și simplu să se facă oarecum dreptate, să spunem așa. Într-un final, la aceste tensiuni. Și în sfârșit să se echilibreze lucrurile, asta este, poate unii aș putea spune că cineva va suferi, sau nu neapărat, hai să nu zicem va suferi, va trebui să accepte consecințele faptelor sale. Cineva, poate cineva din balanță sau poate voi. Haideți să vedem care este binecuvântarea pentru voi, dragilor, pentru această săptămână, binecuvântarea dragilor mei din Vărsător. Și avem, cred că 2, chiar 3. Și avem așa, prima binecuvântare este binecuvântarea pentru unitate acolo unde înainte a fost despărțire. Ce ne spune acest mesaj? Ne vorbește de o situație fragmentată, da? Care parcă începe să se așeze, parcă începe să se armonizeze, că e vorba de o relație, că e vorba de o decizie, că e vorba de două părți din tine, una care spunea hăi sau alta care spunea cea, care cumva ajung să se unească, ajung la un numitor comun, da? De ce? Pentru că există sensibilitate, există intuiție și reacțiile rapide care venite dintr-o energie mult mai pașnică și, cum vedem foarte bine cu elementul apă, mult mai pașnică, nu forțată, face ca tot acest proces emoțional, subtil, să vină ca ca o carte de împăcare, ca un impuls de a te împăca cu celălalt sau cu tine însuți.
Mai avem iar o binecuvântare. Binecuvântarea pentru sprijin, pentru suport. Se pare că săptămâna aceasta pentru voi e un semn că nu sunteți singuri în ceea ce faceți și că există sprijin concret sau chiar un sprijin energetic care pe voi vă susține, care poate să vină, nu știu, sub forma de oameni, sub forma de oportunități sau pur și simplu sub formă de niște sincronizări favorabile sau așa zisele coincidențe, în care eu, apropo, nu prea cred. Pe de altă parte, asta vă poate aduce progres, mai ales când e vorba de ce direcție să apucați, ce scop trebuie clar să aveți, dar vorbim de o încurajare, că lucrurile totuși progresează, că avansează, dar să știți că sunt susținute și din exterior. Și din exterior sau în urma unui anumit plan. Și cea de-a treia binecuvântare avem binecuvântarea înțelepciunii sau cu înțelepciune. Ne vorbește de maturizare mentală și de faptul că voi veți avea capacitatea să înțelegeți situațiile din mai multe perspective, vă veți folosi înțelepciunea într-un mod intuitiv și veți analiza, veți observa mai mult instinctual, dar asta vă va ajuta atunci când trebuie să luați decizii, pentru că acestea vor fi foarte bine fundamentate, foarte bine gândite în această perioadă. Bun, dragilor, cam aceasta a fost lectura voastră, cam acestea au fost mesajele. Eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine și până data viitoare când ne vom reîntâlni, cu siguranță, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și, desigur, să lăsați ca pacea, liniștea, iubirea și lumina să vă însoțească la fiecare pas.